Bună ziua tuturor! Sunt Ana Maria Negrilă și vă voi prezenta în cele ce urmează rezultatul concursului organizat de Universitatea Dimitrie Cantemir, Facultatea de Limbi și Literaturi Străine. Anul acesta a fost unul special, mulți credeau că avea toate premisele să fie unul excepțional, ceea ce s-a și întâmplat până la urmă, dar nu în sensul dorit de noi toți. Totuși am mers mai departe și iată că am ajuns să anunțăm și premiile de la ultima ediție a concursului. Anul acesta am avut înscrise niște lucrări foarte bune, unele bune din punct de vedere stilistic. Una dintre ele eseuri din toată regula și dacă ar fi să le reproșăm ceva, ar fi modul în care a fost construită intriga, care au fost construite personajele. La una dintre ele o oarecare incertitudine și stângăcie narrativă, ce sunt sigură se va corecta odată cu experiența și cu lecturile. Texte premiate sunt publicabile cu mici ajustări, iar unele dintre ele ar putea foarte bine și chiar ar fi recomandabil să fie transformate în lucrări de dimensiuni mai mari. Și acum o să vă citesc mesajul scriitorului Liviu Crâznic, care a fost alături de mine în juriu, apoi voi anunța câștigătorii. Îi felicit pe toți concurenții, cei care nu au obținut premii nu trebuie să se descurajeze, nu este o înfrângere, ci dimpotrivă au intrat în prima etapă serioasă a carierei lor literare, ajungând să fie cunoscuți și citiți de profesioniști în domeniu. Cu muncă și exercițiu vor reuși să obțină și premiul cu alte ocazii pe care nu trebuie să le rateze. Câteva cuvinte despre texte. Ilona este scrierea unui autor gata format, chiar dacă finalul este mai slab decât restul povestirii. Ar putea fi, sigur, regândit și refăcut. Dar chiar și în forma actuală și-ar găsi cu ușurință un loc în numeroase biblioteci. Dia este un text publicabil, îl sfătuiesc totuși pe autor să citească, dacă nu a făcut-o deja, caz în care ar putea să recitească, William Wilson de Edgar Allan Poe pentru a înțelege mai bine cum poate îmbunătăți un text alegoric prin dezvoltarea intrigii. Sfat ar trebui relevat doar la final, ca o surpriză, cine este de fapt Dia, nu trebuie lăsat să se înțeleagă de la început. Și ce frumos ne plouă astăzi este de asemenea un text interesant, îmbină fantasticul, oniricul și absurdul și publicabil. Ar fi indicată însă transformarea acestuia în prologul unui roman, ori al unei nuvelete, măcar altfel impactul asupra cititorului va fi destul de redus. Celelalte texte sunt mai degrabă compuneri, eseuri, schițe, lipsindu-le fie stilul, fie intriga, o simple exerciții literare decât povestiri propriu-zise. Avem, de pildă, un basm care imită bine forma populară, dar nici trama, nici mesajul acestuia nu impresionează, necesitând, prin urmare, regândire și rescriere pentru a căpăta un grad oarecare de profunzire. Totuși, câteva dintre aceste texte ies în evidență, autorul având unele aturi care atrag atenția și promit. Unul dintre ele este "Crestele usuze urcau spre răsăritul impunător", aceasta este fraza de început, și "Jurnalul de realitate", care ies în evidență printr-un stil gata format. Dar data viitoare ar trebui alese subiecte mai puțin banale. Iar încadrarea a Mona Lisei în ramul unei oglinzi este interesantă prin referințe culturale care ar putea deveni o marcă autorului prin utilizare constantă. În încheiere, urez tuturor succes în continuare în activitatea literară, citiți cât mai multă teorie literară și cât mai mulți scriitori clasici în ediții îngrijite, traduse și redactate. Acestea, precis, vă vor fi de folos. Și acum o să anunț premiile, bănuiesc că deja v-ați dat seama care sunt. Premiul 1, Ilona, premiul 2, Diabet modificat, premiul 3, Ce frumos ne plouă astăzi, și mențiuni, ca de obicei, Încadrarea Mona Lisei și Jurnal de realitate și Crestele usuze urcau spre răsăritul impunător. Vă urez și eu mult succes și să ne vedem cu bine anul viitor la o nouă ediție a concursului.